Eu sunt Fabian și astăzi vă voi spune cum să faceți slime. Ingredientele sunt făină, apă, un castron, o lingură, lipici sau puteți pune și fairy, ingredient de bucătărie. Dar eu am încercat și mi-a ieșit. Am văzut și eu pe net, dar na, dacă vă iese, e bun. Baftă, dați like!